Salutare tuturor, sunt Frutire B și bine v-am găsit la un episod. Am încercat tot, să fac, am filmat cum am făcut editul ăsta, dar nu știu, am stricat filmarea și, da. Bă, ce mă enervează și javra asta de la... Era să mă omoară niște zombi. Uite! Marș! Am găsit un crater, dar trebuie că nu mai pot să ies de aici. Și mai am decât... Îmi aș picioarele... Aha, știu și eu. Mai, nu vorbesc singur. Vorbesc cu Dan. Vino și tu ceva. Stau. Nu ce faci, ceva. Stau. Nu ce faci, altceva. Vorbesc. Altceva. Stau. Altceva. Ești prost. Altceva. Ești de bun. Nu. Da? Eu mă duc la primărie. Oh. Da, da. Am revenit. Mi-a sunat fixul. Pentru că n-am sunat la telefon. Acum am aflat. Bă, da, mă enervează? Telefon, nu telefon. Telefon. Așa zici tu? Telefon, nu. Ești țigană? Tu ești. Eu sărăcit. Da. Ce-ești prost? Bine, nu-ți mai trage în nas. Nu mai... Bă, n-auzi? Nu pot. Du-te dincolo. Ce faci? Suflu nasul. Bă, eu trebuie să... Mi-ai zis că suflu? Trebuie să iau cablul de aici. Aici am zis că fac casa. Mă, taci! Și tu. Bă, javră. Ăștia era să mă fac. Nu poate nu. Cu cine? Pe zombie. Care? Ăsta care a murit. N-am văzut niciun. Bă, cum să facem în furnal? Știu. Și acolo când... Mă omoară! Muti. Dă-o furnal. Muti de zombie. Eu te mă, ce dă! Ce faci, mă? Du-te. Da-i, cum a căsut când de uite altul. Vine altul și te omoară. Mâncala-i. Bă, așa, avem și lumină. Păi mă, hai, eu acum. Vin. Vine Ion la o persoană. Bă, da! Să vezi. Dacă vii și pe engine, nu. Bă, da. Vine în partea cealaltă. Dacă aș găsi și un village. Stai, nu era cu îmbrăcat în cachi? Da, Ăla e? Da. Stai că parcă era unul pe pădure pe acolo. Pe pădure. Mamă, ce-a bubuit. Uite acolo, în față, vezi? După căperea aia. Ia bubuie, mă, și tu. Că mă moară. Bine. Te-a salvat. Trebuia să vină unul pe ei să bubuie. Poate pierd cap. Uite după... De fapt, poate pierd locul. Uite acolo era. După ăla. După piramida aia. Uite zăpadă. Da. M-a dus să omor porci. Hop! Mamă, familie. Ca tine, eu te dau frații tăi. Da. Ma. Da. Unde fugi, mă? Băi, geamă. Nu, bă, dar nu mai faci așa. Ia plecă, hai. Unde? Acasă. Bine.
Pa. Pa. Pleacă. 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 Bine. Hai, pa. Da, mă. Pe mine nu plecam, ce? Mă gonești de casa mea? Da. Adică tu te lași pe calculatorul meu și e de la el. Mă gonește în casa mea. Eu am adus laptopul la tine și să... Ce laptop, mă? Ăsta al meu. Ăsta e calculator și E al meu. laptopul meu. Dai de gură. Deci ia ce pot să mă duc cu acest laptop? Ce? Dai tu laptop, mă? Nu pe al meu. Fac, al tău. Al meu. Cine e Luci? Al lui. Cine e Luci? Mata. Ah, asta e chiar. Hai, mă, că știu am uit. Ia uite, mă, ce ai? Carne. Uite, ai. Păi după ăla, măi. Ce prost ești, village-ul e în apă, mă. Nu. După... Uite, după... Pleacă, mă, de aici. că Stâncile m-am și alea. pierdut. Deci, m-am și pierdut. Uite, never. După stâncile alea era. Când, mă, că nici n-am fost pe acolo. Ia, olo. Așa la Cristi. Spun? Da, mă. Nu, da. Ce vrei, mă? Da. Ce? Bine, hai că mă sună Marius. Hai că intru imediat pe 5 minute, pa. Da, Mariuse. Da. Ha. Ce? Ce? Când? Acum? Nu, ies, bă, ies de seară, ți-am spus. Ce? Hai, pa. Ce-ai vrut să-i ăla? Dar virus cu ce a zis? Ha? Ce a zis, da? Că n-au dat rai la bază. Nu Perfect. știu. Nu mă duc. Da, da, da. Hai că mă duc. S-a întrebat din păcate Survivor, dar n-a dat, cred că, a zis Cristi că ne-a dat rai la bază. A și ieșit, ia să vezi. Nu sunt. Bă, de ce mi-ți, mă? Ciorane. A scris cu 2. Nu știu, mă, câte fac eu. Mă, ce prost. Și că a urcat sus și ne-a dat raid. Uite, na. Da, ia tu. Ce să iau prostule, că aici e la noi? Păi și eu, tu. Pentru. Mie trebuie să dai cât să joci. Da, Ai din dar. știu. Ce? Că am chef să le iau... Ce? Nu mint, le-am prins jos. Și ai zis că au... urcat sus. De fapt, au urcat. Unde mă? Că nu e un caz jos. Da. Unde e level? A, uite aici. Iar sună! Cine? Pe ce întreb eu așa zic? Cristi zice că a urcat cu perla. De uite rău. Sar. Deci nu... Tu vezi. Oh, unde e? Cine? Wow, ce-au făcut, mă, știți? Am uitat că este. Nu, mă, că e leagă ori prost. Nu știu nici. Patrula. În fine. Cam atâta fătaș, mă, cam atâta vă și cu acest episod. Eu am fost Fruity, el a fost Dan, pe data viitoare. Pa!